Europa League în play-off. Este vorba de Ronald Koeman, antrenorul lui Florin Gardoș de la Southampton, implicat în play-off-ul cu Vitesse Arnhem. Spunea că nu concepe să odihnească jucătorii de bază doar pentru campionat, pentru meciurile din campionat. Spunea, tot Lanzini bate și lovitura de colț pentru West Ham. Este un prim moment de presiune la poarta lui Silviu Lung și este o șansă pe care nu reușește să o fructifice Kevin Nolan. Rămân ciocănari în ofensivă, același Lanzini pătrunde în greu. Lanzini șutează și este gol! Este gol pentru West Ham United. Ce început de meci au ciocănarii. Practic încep această partidă de la scorul de 1-0. Anulează tot avantajul pe care îl avea Astra de la primul fluier al arbitrului Paolo Valeri. Astra era calificată la 0-0. Acum trebuie să muncească din greu pentru a reveni ea în prim plan. Revedem acțiunea ciocănarilor. Astra nu a reușit să îndepărteze balonul. Lanzini, un jucător într-adevăr cu gleznă fină, șutează pe colțul scurt și Silviu Lung Junior este învins. Nu a fost un șut puternic, însă foarte bine plasat. Lanzini, coechipier în sezonul trecut la Al Jazeera, reprezintă principalul pericol pentru apărarea lui Slaven Bilic. Tot Budescu execută această lovitură liberă. Mingea se duce! Dumnezeule, ce ocazie și ce gol ar fi fost dacă balonul ar fi intrat în plasă. Budescu aproape de egalare și Astra continuă acțiunea de atac prin Enache și cei de la West Ham reușesc să recupereze până la urmă. A fost... Revedem execuția lui Budescu, absolut fabuloasă. Randolph era simplu spectator, salvat însă de bară portarul irlandez de 28 de ani. Cum stau lucrurile în această seară? Junior Moraes trimite o pasă bună pentru Budescu. Budescu într-o poziție excelentă. Budescu pregătește șutul. Gol! Iată de ce spuneam despre Budescu, că el este the special one de la Astra Giurgiu. Este 1-1 și din nou Astra este formația cu un pas în play-off-ul Europa League. Egalitate din nou la Giurgiu din minutul 32. Dacă Lanzini este The Jewel, Budescu este juvaerul Astrei, juvaerul de pe malul Dunării. Al patrulea gol din această vară marcat de carul Astrei. Încă o execuție, specialitatea casei pentru Constantin Budescu și Astra redevine favorită în privința calificării în play-off-ul UEFA Europa League. Un șut perfect, mingea s-a dus printre picioarele lui Henry Randolph. Ca și la prima execuție a lui Budescu, atunci când mingea a lovit bara, a fost păcălit. William de Amorim acum. Să sperăm că Astra va profita de acest moment bun. Nu se va mulțumi cu defensiva. Slaven Bilic, desigur, n-are motive să fie încântat, chiar dacă golul lui Budescu a fost unul frumos. Acum scapă Felipe Teixeira în flanc. Pe Callan Moraes către William de Amorim. William de Amorim reușește să-și depășească adversarul. Centrează brazilianul. Excelent Budescu. Juvaerul e doar la Astra. 2-1 pentru formația din Giurgiu. Excelent Budescu. 2 goluri înscrise de el în mai puțin de 5 minute. Da, și Mudică se transformă și în șef de galerie după golul lui Constantin Budescu. Splendidă acțiunea purtată în flancul stâng de Amorim cu un asist, iar Budescu realizează dubla în doar câteva minute. Astra trece la conducere. Seamănă acest meci, cel puțin până în acest moment, cu ce a fost aseară la Belgrad. Sperăm ca finalul să fie unul fericit pentru noi, să difere de ceea ce s-a întâmplat în capitala Serbiei. O deviere pentru Maiga, se descurcă bine. Călii din nou pe Randolph, cum a făcut în 2 rânduri. Prima repriză centrează Budescu. Oh, ce ocazie! Mingea este trimisă peste poartă de Boldrin.
A fost în poziție de joc, nu se afla în offside Fernando Boldrin aici. Iată-l de unde vine. Balonul deviat de unul dintre jucătorii lui West Ham United, cred că de Poet. La Boldrin, al doilea marcator al Astrei în acest sezon după Budescu, are 2 reușite, ambele. Enache, Boldrin părea să pregătească centrarea, până la urmă trimite acum cu mult efect spre colțul lung. Randolph scoate din nou corner. Astra vrea să termine mai repede această partidă, să scape definitiv de emoții pentru... Un nou corner pentru Astra, minge trimisă de Budescu peste poartă. Nu e o noutate faptul că Budescu încearcă să marcheze din corner. I-a ieșit de 2 ori, odată chiar într-o partidă oficială jucată de Astra la Chiajna. A doua oară într-un meci amical disputat în această vară. Poet, Lanzini șutează, prinde însă Silviu Lung Junior. Lanzini arată încă o dată că rămâne principala amenințare pentru poarta Astrei. Cel mai periculos jucător al lui West Ham în această partidă. Lupte de stradă între suporterii lui West Ham și cei lui Millwall. Budescu acum, Budescu întoarce către William de Amorim. Alibek se întoarce, Alibek respinge însă Randolph. Încă o intervenție bună a irlandezului, încă o șansă pentru Astra. Ocazie după ocazie pentru Astra. Noi așteptăm golul 3 pentru a ne liniști. Slaven Bilic prin selecția ciudată pentru această partidă, însă aici este o situație delicată. Totuși Brown trimite peste țintă, chiar și în aceste condiții. Astra totuși trebuie să fie atentă. Maiga a fost cel care a ratat această ocazie după o bâlbâială în defensiva Astrei. Junior Moraes, o lansare foarte bună pentru William de Amorim, poate fi fața golului 3. William de Amorim în fața golului. Randolph încearcă să respingă. Alibek în bară. Ce ocazie pentru Astra! William de Amorim și Denis Alibek în aceeași fază, aproape de golul 3 al giurgiuvenilor. Iată din nou cursa lui William de Amorim, a venit acolo din spate și a reușit să îl blocheze Diego Poet, însă cu riscul înscrierii unui autogol. Alibek din lui Valeri că totul s-a terminat, însă West Ham mai are șansa unei ultime acțiuni, însă totul este bine când se termină cu bine. Astra învinge pe West Ham cu 2-1, prima victorie pe teren propriu a echipei lui Șumudică în acest sezon în toate competițiile. Astra merge în play-off-ul UEFA Europa League după 180 de minute pline de eroism în fața unei echipe de Premier League, unei echipe cu un buget net superior. Totuși trupa lui Șumudică a fost mai bună în tur, a știut să profite de avantajul omului în plus în ultimele 20 de minute. Acum a întors formidabil jocul în favoarea sa.